Ce motor? Ce motor e asta? Motor de Brașov. Motor de Brașov, câți centimetri cub? 3119. 3119. Fiat românesc. Așa e, că Fiatul. Cele mai bune eu le-am aflat astea. Și putere, numai astea nu de turații mari. Astea se merg cu ea până la 80-90 și nu forțez, că nu-s de fugă, așa, e motor de tras. No, ale large de câmpul lung, ale motor de turații. Ale au turații mari. Ale au 2600 de centimetri cubi. Este motor de ăla de câmpul lung cu turbo. Este motor clasic, simplu. Dar am avut și am un motor de câmpul lung cu turbo, luat după o mașină de școală. Deci ăsta e motor de Brașov? Ăsta e motor de Brașov.